2 luni. Da, 2 luni și... La început stăteam singură. Apoi au venit și altele. Și măcar nu mă băgam în seamă. Dar la început chiar mă plictiseam. Dar au venit oameni, au trecut. Erau zile când chiar nu se uita nimeni la mine. Adică se opreau așa, se uitau la mine, dar atât. Și într-o zi vine domnul ăsta. Mă privește, se așează lângă mine și îmi zice că o să mă ajute. Să mă scoată de aici.